venit la Teen Star Show! Am pregătit un proiect pentru voi, pentru tineri. O să încercăm să descoperim cei mai populari influențări de pe social media. Împreună vom încerca să aducem în studioul nostru cele mai discutate vedete ale internetului. Azi o avem invitată în emisiune Pe Indira Cleopatra Iapără, care a devenit virală peste noapte. Salutare! Salutare! Salut, Indira! Bine ai venit la noi? Mă bucur că am venit la voi. Descrie-te în câteva cuvinte ce faci la moment. La momentul dat sunt make-up artist, învăț la colegiu și am făcut o piesă nouă, se numește Indira Burgers. Super! Spune-ne, te rog, cei care ne-au dat întrebările, te-au întrebat ce faci atunci când ești tristă? Cu ce te ocupi sau Nu știu, mănânci? când sunt tristă mănânc și ascult muzică. Cu ce te delectezi din mâncăruri? Diferită mâncare, borș, smântână cu pâine. Dar care e mâncarea ta preferată? Nu știu, am multe mâncări preferate. Nu? De exemplu, Nu știu, borș. Borș? roșu? Da. Sau albastră? Ca după emisiunea noastră, da? Ok, ai spus că înveți acum la colegiu. La ce colegiu înveți? La Vândul Sudat, la Ciocana. Și cum crezi, după părerea ta, studiile sunt importante pentru un om, în genere, pentru o persoană, pentru tine personal, sunt importante studiile? Da, sunt importante pentru personalitate. Cum crezi la ce o să te ajute pe tine studiile? Să fiu mai înțeleaptă, să știu mai multe lucruri noi. Pur și simplu, te-am urmărit și din întrebările altora, în genere, am observat, am privit și eu niște live-uri de ajutare și am înțeles, nu știu, cred că merg niște vârfi, că ai lăsat, de exemplu, colegiul, l-ai lăsat și nu mai înveți acum. Nu. Și că bacul nu vrei să-l dai. Da, bacul nu vreau să-l dau, pentru că nu am nevoie de dâns. Așa crezi tu, da? Da. Da, de ce crezi așa? Nu știu, pentru că nu vreau să mă duc la universitate. Vreau să lucrez, adică. Și ai să lucrezi în ce sferă? Make-up. Frumusețe. Ai să te angajezi la un salon sau poate să... Da, la salon. Sau poți să deschizi studiul tău personal, da? Studiul meu tot o să deschid, logic. Mai întâi salonul și apoi Da. studiile, da? Da. Ok, dacă noi am vorbit acum de studii, avem o întrebare de logică de la un urmăritor de-a tău, Fidel, să spunem. Ești pregătită? Da, hai. Dacă ai 3 ouă, da? Și ele fierb în 10 minute, atunci 56 de ouă în câte minute vor fierbe sau ore? După părerea ta? Nu știu, așa ceva nu știu. Nu, încearcă, Încearcă. nu la contribuție, încearcă. Încearcă să... Încă o dată? Hai, repetă. Dacă ai 3 ouă și le pui la fiert și ele fierb în 10 minute, da? Atunci când pui 56 de ouă într-un castron, da? În câte minute sau ore vor fierbe? În cât timp? O oră. O oră? Da. E răspuns final sau mai e încă câteva răspunsuri? Răspuns final. Răspuns final o oră. Ai răspuns corect? 10 minute. Da, e că aici un pic logica... Bine. Am aflat că te pasionează zodiile, zodiacul. Ce zodie ești tu? Eu balanță. Și cum crezi, cum te influențează pe tine zodiile, în genere, zodia ta, cum te influențează? Nu știu, cât comunicabilă, adică persoană comunicabilă și asta cam descrie zodia mea. Suntem vorbăreți noi, ca zodia balanță. Ai, cam nu sunt că ești vorbăreață. Nu. În esență la noi parcă ești așa un pic ascunsă sau, nu știu, poate mai încolo. Am emoții și... Ai, emoții? Am spus că ne lăsăm într-o parte. Te consideri o persoană talentată? Da. De ce nu? Nu știu, pentru că fac mai multe lucruri. Pot să dansez, pot să cânt, pot să machiez, adică îmi place... Aha, poți să câți. Da. Dar spune-te rog frumos, cum a fost viața ta care a devenit virală pe social media? Adică cum am devenit virală? Da, cum a devenit virală? Piesa mea nouă, Burgers. Wow, piesa ta nouă! Cum se numește? Indira Burgers. Super! Eu cred că aici putem să te provocăm un pic să o cânti. Ce spui, Luciana? Dar cânt așa cu suflet, simțând, trăiește. Toți care se uită acum la emisiune să fie ca la concert, înțelegi? Da, convine să mă iei cu mașina. McDonald's și
котлета, дегустейшн. Roșiță, котлета, degustation. Super, eu cred că ai făcut o treabă bună, iar așteptăm și piese noi, să spunem, da? Da. Piesa nouă să fie peste o lună. Wow, O super. să fie deja mai lungă, de 4 minute, 3, cam așa. Fain. Da, poți să ne spui acum niște spoilere, să zicem, cum o să fie? O să fie în limba rusă. Dar cum o să numească? Deja e secret. Secret? Da, o să facem colaborare la fel cu E Terra Black? Terra Black? Da, și cu altă interpretă. Secret? Da. Nu vrei să spui secretul și fanilor tăi, da? Cred că peste câțiva ani o să ne vedem la concertul tău propriu, Da. da? Unde Iuliana Beregoi sau celelalte interprete, da? Da. Vrei? Orice că vreau. Oh, super! Uite, deci tu ești make-up artist, în primul rând, da? Și acum ți s-a dezvoltat cumva și viața asta ta online și reiese din asta că tu ești un fel de blogger, da? Da. Ești blogger, te consideri blogger. Da. Și cum tu vrei ca toate astea să le combini? Adică e greu să fii și una și alta și... Nu știu, o să văd reușești cu toate. cum o să decurgă viața muzicală și dacă o să decurgă mai bine viața muzicală, logic să aleg muzica. Dar cum crezi? Ai clas sau... Eu cred că am. Da, tu și crezi. Eu cred că... Așa o întrebare. Cum ți s-a schimbat ție viața personală după ce ai devenit viral pe social media? Foarte s-a schimbat, adică mă sună foarte multă lume, nu am timp liber, stau mai mult pe internet. Tu ți-ai dat seama cum tu ai devenit populară? Ai devenit, să zicem, un fenomen mare, major, care acum toată lumea îl știe. Eu țin minte, eu te urmăream când tu aveai vreo 700 de urmăritori și dau, și mă culc și mă scol la 20 dimineața și dau așa, iar eu văd Indira peste tot, Indira cheeseburger. Și dau încă o dată să văd câți urmăritori ai. 10.000, Și era 11.000, 12.000 și eu, wow, cum așa ceva? Câți momentan, câți prietenași, le-ai dat o denumire? Se numesc cheeseburgeri. Cheeseburger. Câți cheeseburgeri ai la tine? Amuia nu știu, uite că nu știu, nu ți minte. Nu, aproximativ. 16, nu ți minte. Aproximativ 15-17, da, ok. Intrați pe Instagram și o să vedeți. Da, super, le dai un cont sau... Da, Indira Cleopatra 9723. Dar ce 9723? Nu știu, așa am ales eu, adică cifrele astea sunt norocoase. Tot din zodii le-ai luat, da? Nu. 9 înseamnă talent, 7 noroc și deja 3 tot noroc și 2 asta eu și persoana iubită. Wow. Vedeți, fiecare număr are momentul său de faimă, așa că fiecare care aveți Instagram, un cont de Facebook... Intrați și o vedeți! Pentru că, uitați-vă, și vedeta avem aici. Este noapte, ne-am trezit cu așa vedetă. Dar părinții tăi, gen, ce părere au despre ce te ocupi tu? Părere bună. Da, eu știu că ce te ocupi în Da. internet? Da. Eu știu că tu ai acolo câți urmăritori, 8 Da, știu. Și ți-au spus cumva Indirecica bravo? Sau ți-au spus din te-au potrivă? susținut sau... Da, și frate mie tot știi. Și ce ți-a spus, frate? Mi-a spus bravo, continuă în continuare așa tot, să ai mai mulți abonați și a spus când să aibă 1 milion, când să am eu 1 milion de abonați, atunci să-i fac lui promovare. Până când nu cere, da? Până că nu. Dar... Nu vrei să fie și el vedetă. Să spunem doar... Iei bani de pe promovări? Da, mu e deja eu, că așa... Managerul meu este Ivan White, ceva. Ai și manager. Da, Ai Da, informații el a nouă. făcut pe Bombă. mine vedetă și așa că el acum este managerul meu. Avem o informație șoc pentru emisiunea noastră, cei care încă nu știu, Indira are și managerul ei personal. E bun managerul tău sau Da, e foarte strict? bun. E foarte bun. E foarte Mă bun. controlează, dar mă iubește. Dar cum am auzit, adică nu doar eu, dar și mai mulți, mergeau vorbe pe Instagram, prin social media, să-i spunem de așa, că ceva relații cu Ivan sau este doar o vorbă? Așa, O bârfă. O bârfă, să spunem așa, da? Nu. Asta nu e bârfă, dar nu e relație serioasă. Adică noi am spus că este managerul meu și avem și relații liberă, da? Da. O relație așa care un pic, două poate, sau încă nu? Și asta tot. Și asta tot. Dar eu cred că și fanilor noștri o să intereseze pe ei dacă ai tu vreun iubit sau dacă ești foarte liberă sau ocupată, poate ne spui? Nu, băieții eu m-am știe. despărțit. Te-ai Te-ai despărțit. despărțit. Da. Și cum ai reacționat sau...
Cum te-ai simțit? Tu l-ai lăsat pe el, ori el te-a lăsat? El pe mine. Cine a dat papucii? El. El ți-a dat papucii, dar de ce? E deja așa probleme, nu ne-am înțeles cu caracterul. Caracterul. Balanțele nu s-au, zodiacele nu s-au... Nu s-au contopit. Nu s-au contopit, da. Cum ai vrea să fie iubitul tău, viitorul tău iubit? Scrie-l în 5 cuvinte. Să fie frumos, deștept și bun la suflet, să fie comunicabil și să fie voinic. Curajos. Cei care aveți aceste 5 puncte, vă adresați Băieți, fiți atenți. la protagonista. Protagonista noastră este liberă! Super! Hai. Dacă ai avea 200 de lei și 2 ore în plus, ce ai alege? Ori 200 de lei sau 2 ore în plus? 2 ore. 2 ore. De ce? Argumentează răspunsul tău. Pentru că în 2 ore poți să faci mai mult bani. Super! Faci și promovare, 1000 de lei, poftim. Apropo, da, ca să știm, cei care o să dorească să cumpere la tine promovare, cât ea costă? 1000 de lei. 1000 de promovare? Dragii mei. Nu ascult secret, adică... Nu. Îți vin multe mesaje de genul pe Da, promovare, vin cât a de costat? genul și nu numai asta îmi spun că hai, fă interior frumos gratis, chestii de astea. Și tu nu Da, accepti. deja nu mai accept, că nu dă voie managerul meu să accept așa. Super. Ce părere ai de hater? Ce părere am? Adică nici rea, nici bună. Mie mi-e tot una de părere cuiva care mă jignește, pentru că mie deja nu mă influențează asta. Cercetând puțin accountul tău de Instagram, am observat, nu poți să nu observi o grămadă a lumii care, de exemplu, spun cuvinte urâte în adresa ta, de exemplu, și în același live. Adică tu vezi aceste mesaje și cum tu... Oricum, eu cred că te influențează cumva acolo înăuntru tău, cred că oricum te influențează. Dar nu doar mă influențează, adică le răspund cu aceeași monedă și gata. Ai un mesaj pentru ei? Pentru hater? Să-și vadă de drumul lor și să învețe de viața lor, să nu se bage în viața cuiva. Dacă ceva, eu socot că omul care aruncă cu negativ, el e om rău și n-are, în primul rând, dragoste și n-are fericire. De atâta el face asta. El, prin asta, spune că n-are dragoste, adică el are nevoie de dragoste, dar oferă negativitate. Aha, super. Uite că tu ești. Cameramanul nostru, că tu ești, spune-i din suflet. Băi, prostăle, nu mă... Care este avantajul și dezavantajul de a fi un om popular? Dezavantajul că ai multe mesaje, adică ești popular, trebuie să te machiezi, să vreme și aranjat, dacă să fac o poză cu tine. Dar avantajul că ai mulți cunoscuți să faci, adică te cunoaște lumea. Nu știu, adică e bine și populară. Vrei să ajungi pe Ileana Beregoi? Sau Emilian Crețu? Eu vreau, După popularitate. nu știu, eu adică vreau să fiu eu și să am fani. Spune așa, eu și punct, eu Da. știu așa ca cum îmi place Da. mie, da? Acum m-a învățat mama, da? Da, nu mă uit eu la alții, adică vreau să fiu eu și atât, adică să nu ajung pe nimeni. Nu ne-am pus în țări să-l ajung pe Emilian Crețu sau pe Ileana Beregoi. Aha. Care este lucrul făcut de tine și apoi regretat? Nu știu, să deschid sufletul cuiva și când, sau de exemplu să mă întâlnesc cu cineva și pe Nu, el... un caz concret. Nu știu, adică n-am regretat nimic ce am făcut. Pentru că am învățat învățământ din lucrul ăla dacă am regretat. Aha. Chiar Adică- și dacă chiar în caz de genul că te-ai dezbrăcat în fața unui băiat sau în fața unui grup, la fel nu Dar regrezi. nu mă dezbrăcat. Da, nu te-ai dezbrăcat, da. Ce anume chicăroata. Pentru că chică. Da, așa e, din tot putere. Chicăroata asta înseamnă că ceva se întâmplă ne tot. E tot, aha. Și le spui la urmă de chicăroata. Chicăroata, adică s-a Chicăroata, întâmplat mai ceva. e, chicăroata și S-a gata. întâmplat ceva, nu știu, Chicăroata jucat și- mobilul jos, chicăroata, de exemplu. Aha. Ceva întâmplat la tine în viață și tu, ca să nu zici ceva Hai să tăiem încolo. acolo negativ, Stai leac, stai un pic. Hai să tăiem încolo. de exemplu, ia șoche nu e frază bună pentru că deodată parcă, nu știu, parcă te alarmezi, dar chicăroată e ceva de râs și adică e o frază bună. Ok. Putem să ne uităm acolo în camerele toți trei și la 1, 2, 3 să spunem fraza ta profesională, da? Chicăroata. Hai. Stai, te vorbim așa de viață. Dar serios, nu vrei să... Hai. 1. 1, 2, 3. Chicăroata! Acum e timpul pentru provocări!
Îi vom da acum Indirei o provocare. Va trebui să-și demonstreze maestria ei de make-up artist. Dar o provocare nu simplă și una mai deosebită. Ea va trebui să execute un machiaj în 10 minute! Mulungani mulandi hafanana hambana kukanela shalalala mulungani mulandi hafanana hambana kukanela shalalala wenana mina hafanana hambana kukanela shalalala wenana mina hafanana hambana kukanela shalalala hey wakidayada mulungu hafanana wakidi wakidayada mula mula na wena mulungani mulandi hafanana ambana kukanela shalalala mulungani mulandi hafanana ambana kukanela shalalala wenana mina hafanana ambana kukanela shalalala wenana mina hafanana ambana kukanela shalalala hey wakidayada mulungu hafanana wakidi wakidayada bula bula na wena. Nu o să feriți-ne mult! Dar te rugăm să ne dai un subscribe Un like! și un comentariu. Și un share! Poți și pe Instagram să postezi! Și distribuie chiar și pe Facebook. Noi vă pupăm și ne vedem până data viitoare. Pa, pa!